Să rămână, părinte! Să fii binecuvântat, Auric. Să știi că eu am ținut post, mâine vin la spovedit, iar duminică l-am împărtășit. Foarte bine, foarte bine. Dar eu am venit să vorbesc ceva cu voi, unii mitică. Părinte, să știi că eu am rămas la fel de păcătos, așa cum mă știi. Și nu vin să-mi spun păcatele în fața ta. Băi, mitică, tocmai de asta am venit la tine, măi. Știu că sunt foarte mulți oameni care nu au curaj să meargă să spovedească în fața la preot. De aceea am creat o aplicație în care te poți spovedi. Poftim? Da, mai Aurică, e o aplicație cu inteligență artificială în care vorbești cu un preot virtual exact cum te-ai spovedit la mine sau la alt preot, măi. Păi în cazul ăsta mi-e convine. Păi să-mi spun păcatele la un preot care nu există, dar mă iartă. Da, măi, mitică, ăsta e viitorul. Plus că mă ajută și pe mine foarte mult. În loc să stau să spovedesc 200 de persoane, am noroc că mulți se spovedesc prin aplicații, iar eu în timpul ăsta îmi fac alte treburi. Doamne, ferește că am ajuns să o văd și pe asta. Mitică, ia scoate telefonul. Uite, asta-i. Din aplicația asta poți plăti pomelnice, poți să faci donații la biserică, poți să asculți rugăciuni. Păi în cazul ăsta nu mai este nevoie ca omul să se ducă la biserică. Da, mitică, lumea e din ce în ce mai ocupată în ziua de astăzi. Tocmai de aia am creat aplicația asta. Am plecat, mă duc să dau de veste prin sat din noua mea aplicație. Doamne ajută, Auric! Doamne ajută, părinte, ne vedem mâine la spovedanie. Mitică, nu mi se pare normal să te spovedești la un pop virtual. Păi nici mie nu mi se pare normal să te spovedești la un pop real care oricând ar putea să spună prin sat ceea ce ai păcătuit tu. E bună aplicația. Ia uite, Cornelie, noua tehnologie din ziua de azi. Uite-o leacă. E aplicație creată de Popa, cum ți-am spus. Uite, te poți povedi, poți trimite pomelnici, poți asculta rugăciuni. Uite, mai jos acolo, comandă lumânări. Auzi, poți comand și lumânări. Hai, Doamne, cum mă, te poți povedi prin aplicație fără să mai mergi la biserică? Da, Cornelie, vrei să încercăm? Hai, că m-ai făcut curiose. Păi fii atent. Ia uite, hai să ne programăm. Uite, calendar acolo. Uite, aici ne putem programa la orice oră. Bine, uite, eu vreau să mă programez la ora 3. Băi, dar eu mă pun la ora 20 și după se termină știrile. Da, uite că este un loc aici la 20 și 10. Ei bine? Da, bă, hai că setez aici. 20 și 10. Doamne, băi! Abia așteptă, băi, n-am mai fost la un pop de ani de zile. Băi, și tehnologia e. Dar unde fugi așa, Ancuțo? Mă duc acasă, Aurică, să-mi pun telefonul la încărcat pentru că într-o oră începe sesiunea de spovedanie. Să nu-mi spui că mai nou și tu te spovedești pe online. Ba da, și foarte tare. Gândește că stau acasă în pat cu cafeluța lângă mine și în timpul ăsta mi se iartă toate păcatele. Mie nu mi se pare deloc o idee bună. Dar ce, tu nu ți-ai descărcat aplicația? Nu, și nici nu am de gând să o fac. Ei, n-ai de gând pentru că tu nu știi ce se întâmplă în chat-ul de rugăciuni. Deci stai să vezi, aplicația, pe lângă toate funcțiile pe care le are ea, are și un chat de rugăciuni cu emoji bisericești, lumânări, îngeraș, în fine. Și în chat-ul ăsta de rugăciune, după ce se încheie sesiunea de rugăciune, începe sesiunea de bârfă. Vreau să zic eu sunt la curent cu tot ce se întâmplă în satul ăsta. Mi-am luat chiar și abonament premium să nu ratez absolut nimic și primesc și câte un citat din Biblie. Deci eu nu pot să cred ce aud. Încotro ne îndreptăm, Doamne! Uite, Aurică, tu faci cum vrei, totuși eu o să trimit un link de invitație și dacă îți descarci aplicația prin linkul meu, o să primim o lună de abonament gratis și eu și tu. Hai, ne auzim pe chat! În sfârșit mă spovedesc și eu. Sărut mâna, părinte. Te salut, mitică dragă. Hai, spune-mi, ce te apasă pe suflet? Păi mă apasă multe, părinte. Mai tot timpul mă cert cu Aurica. Femeia asta a mea e cu gura pe mine. Taca. Așa-s ele, mitică, dar nu-ți face griji. Tu nu băga în seamă, lasă-o să zică.
Tu vezi de ale tale că îi trece. Dar zi-mi, ce păcate ai mai făcut tu în ultima vreme? Că eu sunt aici să te ascult, fără supărare. Mai beau așa, mai iau câte un pahar, iau mai multe pahare fără să vadă Aurica, dacă înțelegi. Dar acolo mă limitez. Mitică, să-ți spun eu, dacă tu te simți bine, nu-i niciun păcat acolo. 3 pahare, 5 pahare, asta-i treaba ta. Tu vezi de sufletul tău și n-asculta gura lumii. Acum zi-mi drept, te-ai certat cu cineva în ultima vreme? Da, părinte, m-am certat. Mă cert mereu cu soacră mea. Nu mai suport. Mitică, lasă-o în plata Domnului pe soacră. Nu băga nebuna în seamă, fiecare cu treaba lui. Tu vezi de tine și lasă-o că se liniștește ea. Nu m-am așteptat la așa răspuns, părinte. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Ești cel mai tare preot. Ei, Mitică, sănătoși să fim cu toții. Doar să ne fie cu pace. Am fost la biserică și n-am găsit pe nimeni acolo. Știu. De când cu aplicația asta a părintelui, eu mă tem că o să piardă de tot credința. Eu m-am chinuit atât amar de timp să am scaunul meu la biserică. Iar acum am ajuns să ne cumpărăm abonament ca să avem acces la rugăciuni. Știu. Nu-i normal ce se întâmplă. Au ajuns să piardă legăturile dintre oameni. Nu se mai simte partea sufletească. Totul e din ce în ce mai rece și fără suflet. Noi bătrânii ne stingem unul câte unul, dar rămâneți voi, tineretul. Iar dacă voi nu duceți credința mai departe, totul se va pierde ușor, ușor. Biserica trebuie să rămână vie, cu oameni în ea, nu cu ziduri goale. Părinte, am început și eu să folosesc aplicația ta. Da, am văzut. Aproape jumătate de sat folosește aplicația. M-am spovedit la părintele virtual. Ei, și cum ți se pare? Mi se pare că nu vorbești întotdeauna de bine. Cum așa? Păi, ascultă aici. Părinte virtual, spune-mi părerea ta sinceră despre părintele nostru din sat, părintele Vasile. Sigur, părintele Vasile e mereu cu gândul la bani și la cum să-i înmulțească. Parcă tot ce mișcă în jurul lui devine o oportunitate pentru propriul interes. Nu prea-l vezi preocupat de oameni, ci mai degrabă de cum să iasă el în câștig. Iar acum, mai nou, s-a apucat și de modernități, folosind tot felul de aplicații ca să-i convingă pe săteni. Doar că dacă nu sunt atenți, s-ar putea ca tot satul să rămână cu ochii mari și buzunarele goale. Vezi, părinte? Ce ai creat tu, nu că o distrugi doar comunitatea, dar te distruge și pe tine. Ai dreptate. Uneori, când cineva se gândește numai la interesul lui, nu doar că pierde încrederea celorlalți, dar în final se pierde și pe sine. În sfârșit mă spovedesc și eu. De 10 ani nu am mai spovedit. Să rămână, părinte. Fii binecuvântat, Cornele. Părinte, n-am avut curajul să mă spovedesc la preotul din sat, așa că o să mă spovedesc la tine. Ia spune, e mare păcat dacă... Nu! De ce acum? Hai că voiam să mă spovedesc și să-i spun păcatul! Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să dați un like, să distribuiți și prietenilor voștri și vrem să vă spunem că părintele e aici de față, iar această aplicație nu există, nu, părinte? Da, măi, este o comedie, măi, este un pamflet, măi, și așa că tratați-l ca atare. Important este să scrieți în comentarii ce notă merită acest clip. Vezi că mâța dă de jos camera. Hai, ps, ps, ps. Gata, măi, eu așa trebuie. Nu uitați, share, like, distribuiți masiv. Vă pupăm și vă iubim. Doamne ajută! Ui,